Da, hai că am început bine deja cu o pană. Știi ce sunt astea? Scurtă, vin, da, pentru la peci. Și asta stație de călcat, nu? Da. Aici o stație de călcat. Foarte mișto de astea. Foarte mișto. Mai aveam și acolo în spate niște fiare de călcat. Avem aici un morman de telecomenzi. O liniște de criptă plutește pe aceste coridoare, ținându-ne simțurile în alertă, fiindcă nu știm dacă se află sau nu un paznic în clădire. Vata minerală atârnă ca o epidermă jupuită de pețevi, în vreme ce deșeurile de asbest stau la pândă în întuneric. Cu fiecare pas pe care îl facem, tuhoarea de canal devine tot mai intensă. Subsolul ăsta invadat de mucegaiuri este un accelerator de bacterii. Uitați-vă după senzori. După senzori. Uitați-vă după. Primul coridor de la etaj ne poartă spre fostul restaurant, unde infiltrațiile au smuls hălci din tavan. Uitați-vă, abia să mai ținem. Deci aici s-a surpat la greu. Uitați-vă ce-i pe jos. Construit pe la mijlocul secolului al XIX-lea, hotelul a adăpostit un spital militar în al doilea război mondial. Aici au fost tratați prizonieri de război americani din lotul celor 1110 britanici și yanchei care fuseseră capturați în urma raidului din 1 august 1943. Deși zace dezafectat de ceva vreme, hotelul a fost ferit până acum, ca prin minune, de vandali și nici hoții de cupru nu prea s-au aventurat pe aceste holuri liniștite. Are mirosul ăla de hotel comunist. Da, eu nu prea simt că am mască. Atmosfera așa de boș de ucă are. Nu știu dacă vom mai găsi o chestie interesantă din hotelul ăsta, că pare că se repetă. Însă astea în stilul minimalist al anilor 60, ca unele de astea sunt absolut superbe. Încă un fotoliu demn de casele organice ale lui Frank Lloyd Wright. Se pare că aceasta era o cameră de lux, cu separeu. Astea sunt culorile foarte frumoase, astea se potrivesc și de ce oglindă uriaș. Ionuț, dacă mă vezi, am luat o rasnă să filmez cu atâtea aparate.
Și iată cum arăta un somn de după amiază, vara, cu soarele eclipsat de o pereche de draperii aproape impenetrabile. Aici am găsit, sunt lucruri mult mai întregi. Deci avem o lustră completă aici, cam așa arată, bă, e superbă. Dar aici cineva care se pare că a locuit. Până în 2008. Până în 2008, da? Uite, l-avem pe Dan Puric aici. Ce că se isteria cu Dan Puric acum. Uite, avem un șezmă. Ia să vedem mesiunea să mă duc în baie. Oh, sunt sticle cu apă aici. Morebus, păiuță de dinți, pastă de dinți. Ia uite ce pastă de dinți, Maxam 2 în 1. Așa și avem sticle cu apă. Shining, variantă românească. Nu găsești o babă de bunică în cadă, găsești sticle cu apă. Nu, și cam așa erau astea. Se pare ăsta. Asta e că sunt haine aici, mă. Au rămas umerașe. Au rămas haine aici. Nu mai venit cineva? Un telefon, avem o masă aici. Da, și aici este ușoară. Uitați-vă. Mega infiltrații. Este vopseaua asta înfiorătoare pe care o dădeau prin casele de la țară. Da. Și aici... Asta e ca așa mai bună efectul lumina. Da. Hai că am dat peste portretul cuiva. Da, mă, așa mai bună și o să fac aici. Vreau și eu după aia. Vai de mine, se superlută că scrie și aici, să vedeți. 1950 scrie. A, bă, nu, 1000. Iată. A costat 1950 de lei, dar preț negociabil. Știu. Frate, ce s-a surpat aici. Doamne, cum arată asta. Se pare că ploile și-au făcut de cap în această aripă a hotelului. Asta e un magazin, un oficiu. Tot un oficiu. Uite, Torino. Bine ați venit în biroul administratorului. În sfârșit avem și noi ceva. Mamă, sunt superbe rafturile astea. Deci că-s făcute la traforat. Dar uitați, băieți, ce avem. Chei. Chei. Sunt câte la camere. De la lapte, de la... O să fac chei de temnicere aici. Se pare că tot aici și-a făcut veacul și șeful medical al hotelului. Înainte să plecăm, mai avem un loc de cercetat. Recepția. Și asta e ușa aia care era pe
Într-adevăr, dacă ar fi fost un senzor de mișcare în holul principal, ar fi declanșat până acum alarma. Așa că ne băgăm piciorul în ea de precauție și aruncăm o privire în jur. Totuși, se dovedește că nu suntem atât de singuri pe cât credem. Deci noi ne pregătim de plecare acum. Jos la recepție, într-o cămăruță unde a fost Vlad. Am găsit un laptop băgat în priză, un televizor și un pat. Înseamnă că e un pasnic. Să sperăm că nu e în clădire. Din fericire, nu avem onoarea de a ne întâlni cu cerberul hotelului. Următoarea destinație, tărâmul fantomă rămas în urma uneia dintre cele mai vechi fabrici din România. Săptămâna trecută băieții au găsit niște mașini de epocă. Și acum m-au adus și pe mine să le văd. Sunt pe aici, într-o hală. Ia uite și motocicletă veche aici, o mobră. Pe unde intrăm? Ulala. Mamă, ce frumuseți! Mamă, ce frumuseți sunt toate astea! Oh, foarte mișto. Nu, dar e foarte mișto linia asta. Foarte mișto. Stop, și pe versul nostru. Pericol de retroctare. Oh, este superb tabloașul ăsta cu locomotivă CFR. Iar aici avem un robot din pachet de țigări, ăla pe care îl găseam în anii 90. Mamă, este o plată cu mine aici. Dar este absolut splendid roboțelul ăsta. Aici a funcționat cândva remiza gării. Uite, m-am început să mugurească. Deci vedeți că e sârma asta. Pe mine era să mă decapiteze. O, ce mocirle e aici. Ce căutăm printre aceste dărâmături? Circulă vestea că pe aici, pe undeva, s-ar ascunde un bunker. Ceva ce pare a fi bunker? Sub asta, Aici? în jos se vede. Vedem cum intrare. Ce că pare a fi găsit ceva. Uite, e o gaură acolo. Vezi ceva? Asta este? Arată sinistru tare. Avem aici ușa. Cerem scuze pentru dungulițele astea, dar am uitat lampa. Deci am uitat lampa și o să se vadă nasol cu dungulițele astea, dar n-am ce face. Mamă, dar ce-i în aer aici? Mamă, frate, ce-i cu ăsta, mă? Decid până la urmă să trec pe GoPro. L-ai inundat, da? Și cale de acces. Mamă, ce mișto era. Oh la la. Asta e așa? Oh. E inundat. Portăm dictafonul.
super sus. Vor la unitate ori s-a spart vreo conductă și... Da, vezi că vor să-l scoată, cred că asta e țeavă nouă. Uite ce fel am mâncat regina, uite. Cum cade. Hai, fii atent, asta continuă. Ia, uite. Să default. Avem ca din. Nu cred că voi. Uite și aici astea inundate. Da, deci toate intrările în el sunt inundate. Fuck. Mai e una? Uite, a rămas ușa asta care este devorată de rugină. Dar trebuie să mergi puțin pe vină. Că asta este o ieșire, probabil una dintre ieșiri. Da, mai mult ca sigur. Da, e una dintre ieșiri. O să vede lumina zilei. Vedeți? Lumina zilei. Acesta a fost un burlan de la ventilație, probabil. Este efectiv... Doamne, zic că este de hârtie. Pur și simplu, la rumeni, rugină. Asta era burlanul. Burlan, așa, de la ventilație. Uite, avem aici o sticlă de chimicale. Ah, uite asta. Ce este, mă? Cianidină? Potasiu. Cianură de pământ, cred. Cianură de potasiu. Bă, ești prost. După hoț. Nu vezi? Cianură de potasiu. Holy fuck. Salută! Așa, deci am găsit rămășițele unei cabine medicale. Și aici mai avem ceva. Mamă, ce este acolo, doamne. Mergem la... Uite, avem, fii atent. Ia uite-te, ia din asta. Da, așa. Stai să vină și asta. Am mai văzut la medicina asta. Nu știu ce cu viteza vântului calculai în caz de atac chimic sau atac nuclear, dar nu mai știu ce înseamnă asta. Și probabil că aici a fost vreo magazie cu medicamente. Nu, nu intrare. Nu, dar asta a fost devorate de mucegai, aici de umezeală, nu mai e. L-au închis, nu? Da, deci porțiunea e zidită. Ia uite, se vede pe dedesubt. Vezi că e o găurică acolo. Trebuie să băgăm noi GoPro-ul să vedem. Uite, cineva a încercat să-l spară. Stai așa. Stai așa. Vedem acum ce e acolo. Așa a fost. Hai că vedem ce e acolo. Nu spune că ce-am dat un ochi? Trebuie să bag eu. Mai continuă, parcă pare că ar fi o ușă. Aia e o ușă. Nu, așa pare. Da. Din păcate, nu vom ști unde duce ușa aceea, aceasta fiind singura cale de acces spre acel segment de bunker. Da, ia veniți încoace. Veniți și țin încoace. Aici erau ieșirile de urgență pe scară. Urcai. Și e inundat complet. Aici era asta, mă, camera cazanelor. Se văd cazanele cu... Sunt aici... mamă, da, sunt cazanele aici, mâncate de rugină. Păi grijă-mă cu chelia, că te salpează. Am depistat o clădire pe dealul care îmbracă bunkerul. Hai de ghiță, Mureșan. Da, bine spinat. Uite, băi, zici că sunt în armată, frate. Cum erau ăștia cu două căcaturi de-astea? Două ranice. Dar ce credeți voi, că urbex e ușor? Stați ca burghezii acasă și vă uitați la noi, ceea ce e bine. După primele indicii, pare a fi un laborator. Vai, superb. Vino încoace și arată și mie la cameră. Deci ce erau astea? Astea sunt poze ale structurii metalice la microscop. La microscop, uite și aici e plin. Da, structură etalon după atac cunital pentru caracterizarea martensitei din oțeluri. Uite, sunt în limba germană cele mai multe.
Ia să vedem, găsesc ceva pe aici. Ceva surpriză? Ia desfaie. Este X-ray intensification foil. X-ray intensification foil. Cum arătau asta? Aici avem laboratorul de uleiuri. Iar aici mai avem eprubete sparte. Este un macel de eprubete. Și uitați-vă ce avem aici. Este jale. Deci aici au fost tot laboratoare. Tot chimicale. Reactivi și cine știe ce alte cocktailuri. Iar acum mergem în cămară. Ce face fetele? Băiatul, nu te cred. Ce face fetele? Acetat de cadmiu. Pu, ce pute aici, bă, băiatule. Este mirosul copilăriei mele. De grijă mai când tu la fel. Mamă. Eter. Bă, eu nu stau mult aici. Băiatul. Acetat de butil. Uite. Clorură de amoniu. Asta e acetat de sodiu. Bă, dar e sănătos, bă, să tragem ăsta? Are mă nimica. Bicromat de amoniu. Am face cu mână. Și care pe să nu bagi nas, spune totul. Reactivul București. E pruvit repede la fost care e făcut așa ridică. Tot la reactivul București și astea. Sulfat de... Băgat misturile. Trebuie să facă scoate. Pentru sulfat ăsta. Mamă, ce urăsc dungile astea, dar n-am ce face. Oh, ia uitați-vă ce e aici. Gemul bunicii. Da, deci cerculețele astea sunt filtre. Filtrac. Ia uitați-vă că scrie aici. Filtrac. Mamă, cum arată. Intrare în bunker, mă. O, dar e inundat, ia uite ce e acolo jos. Stai că am eu apă lumină. Mamă, cum arată. Dar asta era imens, mă, era un labirint. Toată zona asta, adică mai... Și gândește-te cât se ducea în adâncime, după cum arăta inundat acolo. Aici am venit, da. Ei bine, punem aici punct explorării noastre, puțin frustrați că n-am avut acces la artefactele oxidate, ținute în captivitate de apa bunkerului. Haide, Vlad, cazi și tu, fă ceva. Fă ceva pentru canal. N-am făcut nimic.